Dragul meu, întâi de toate vreau să spun că te iubesc. Am făcut-o dinainte de a te vedea, din momentul în care te-am simțit cu mine. Trebuie să știi că îți voi greși. Mult. Te voi direcționa spre scopuri și vise care poate că nu-ți vor aparține. De ce? Pentru că îți doresc tot binele din lume. Și cât îmi va sta mie în putință, voi face să fie așa. Te voi răsfăța, puiul meu drag. Vreau să mă ierți pentru asta, deoarece o voi face cu fiecare ocazie. Nu voi fi nici de cum un părinte strălucit. Vom avea păreri diferite despre lucruri, iar eu voi face abuz de autoritatea parentală stăruind că am dreptate. Vreau să mă înțelegi, când anii vor trece, că eu voi uita că am fost cândva ca tine. Voi uita ce înseamnă să trăiesc pentru prima dată și voi încerca să te feresc de orice greșeală, subminându-ți experiența. Este necesar să greșești. Deși îți voi spune să nu faci, trebuie să-ți formezi propria personalitate, nu să o copiezi pe a mea. Să înveți de la mine, dar să nu devii ca mine. Într-o zi mă vei vedea bătrână și atunci am să te rog niște lucruri. Dacă mă voi murdări când mănânc, ai răbdare. Adu-ți aminte de timpul pe care l-am petrecut eu să te învăț să faci asta. Dacă vorbesc cu tine și repet mereu aceleași lucruri, nu mă întrerupe. Ascultă-mă. Așa cum, atunci când erai mic, îți spuneam în fiecare seară aceeași și aceeași poveste până adormeai. Când nu vreau să mă spăl, nu mă certa și nu mă face să mă rușinez. Adu-ți aminte cum mă rugam de tine și îți ascultam scuzele pe care le inventai când nu vroiai să faci baie. Când vei vedea că sunt reticente la noile tehnologii, dă-mi timpul necesar că și eu am avut toată răbdarea din lume atunci când te-am învățat alfabetul. Când picioarele mele vor fi obosite și nu pot ține pasul cu tine, vino spre mine cu brațele tale puternice, așa cum am făcut eu cu tine când ai început să faci primii pași. Trebuie să mă respecti, dar nu pentru că sunt mama ta, ci pentru că ți-am câștigat respectul. Să devii un om drept și să nu faci rău voit, dar dacă se va întâmpla să o faci, eu tot te voi iubi. Aș vrea să nu te pierzi pe drum. Deși vor veni și momente grele, să nu fii prea mândru să ceri ajutor. Mă rog doar să-l soliciți persoanelor potrivite. Vreau să înveți că iubirea e singurul lucru pentru care merită să lupți până la capăt, dar că nu o poți forța. În cele din urmă, vreau să-ți trăiești viața așa cum ți-o dorești tu, nu eu. Și să nu uiți niciodată că, oricât de rău va fi, sunt mereu cu tine, oferindu-ți sprijinul meu necondiționat.